Ok, asta e continuarea, pentru că am ieșit puțin. Carina, cu ce să vin? O să vin cu o de-asta. Ia, poți să vii puțin sus. Acum vin. Poți să vii puțin sus. Vin. Hai repede, să vezi. Am căzut. Dar n-ar numai ca. Deci, efectiv m-am blocat aici, Carina, ajutor. Așa, mulțumesc. Iară s-a dărâmat mascara, nu vine să cred. Nu te rămâne. Nici eu, că a căzut singură, deci mi-a căzut pe masă. O să punem 2 scaune pentru că noi suntem 2. Și unde e cuptorul de microunde? De acolo. Nu. Păi am ieșit și de aia. M-am blocat eu, am cred că nu se Și mi-a dispărut, da. Mi-a dispărut și am blocat eu în ăsta. Încercăm să-l... Da. Stai. Așa, gata. Am să bloc de bloc. Și dacă nu mai... Pa! Auzi? Pune scarasul acolo. Stai un pic, că eu vreau să-mi pun alea înapoi. Auzi? Veni și pune scara asta. Da. Să o pun eu. Pune tu. Așa? What? Da. Hai că e bun așa. Și cuptorul de microunde nu mai mă chinui să-l pun, îl pun pe jos. Nu, lasă la mine. Lasă la mine. Și unde îl pui, dumneata? Pe masă. Nu mă, că aici e masă de mâncat. Și tu ce vrei să pui pe ce? Pe jos. Și înainte? Înainte vreau să-l pun pe o mică, dar n-a mers. Ce stă? Nu stă, pentru că e masa. Scaunul prea mic. De unde era masa? Na, stai că ți-o pun eu, dar nu-l găsesc, stai la că. Uite, na. Da. Și mai trebuie încă o masă de asta și o de-aia de cafea. Aici așa și da. Pentru că mi-au dispărut astea, dar și eu. Da? Ok, și Carina, vină cu mine. Carina, vină cu mine. Unde? Hai că am reușit Haide încoa. să spun asta cât de cât. Haide, hai mai repede. Mai repede. Haide. Unde? Vină după mine. Jos? Da. Vină după mine. Unde mergi? Undeva. Pe unde ești? Jos de tot, vină jos de tot. Te mergi. Să ne găsim. Lasă-mă puțin să te iau, că nu o să știi drumul. Da. Așa. Să nu anunți. Nu, deloc. Mor aici. Și ne vedem data viitoare. O să mai facem chestii din astea. Carina moare pe acolo, da? Și pa!